Camera se concentrează pe mâinile prințului Alexandru, care tremură insesizabil înainte de a se stabiliza pentru a ridica voalul de pe chipul Cristinei. Mătasea fină, brodată cu perle de râu, alunecă lent, dezvăluind o frumusețe sculptată în gheață, o perfecțiune rece care nu trăda nicio emoție. Ochii lor, de un albastru la fel de tăios, se întâlnesc pentru o fracțiune de secundă în tăcerea monumentală a catedralei regale. În acea privire nu era promisiune, ci un acord tacit, o recunoaștere a rolurilor pe care trebuiau să le joace. Afară, lumea întreagă, cu ochii ațintiți pe ecranele televizoarelor, suspina în fața a ceea ce părea un bazm modern, prințul falit salvat de moștenitoarea miliardară. Însă aici, în fața altarului poleit cu aur, aerul era greu de mirosul de tămâie și de adevăruri nespuse. El vedea în ea supraviețuirea regatului său, iar ea, în el, cheia către propria libertate, o libertate cumpărată cu prețul unui jurământ gol. Cristina simțea greutatea fiecărei priviri așezate pe umerii ei, o presiune mai copleșitoare decât tiara cu diamante care îi încorona părul. Voalul ridicat nu aducea lumină, ci expunerea crudă a unui sacrificiu calculat. În spatele chipului său impasibil, mintea ei era un registru rece, enumerând clauzele contractului care îi dictau fiecare gest, fiecare zâmbet, fiecare pas. Nu era o mireasă, ci un activ strategic, un pilon de susținere pentru o coroană care se clătina. A învățat de la tatăl ei că sentimentele sunt o vulnerabilitate, o monedă de schimb pentru cei slabi. Prin urmare, și-a construit o armură de indiferență, o fortăreață în spatele căreia demnitatea ei rămânea intactă. Privirea lui Alexandru nu a atins-o, a fost doar o confirmare a tranzacției. El avea nevoie de averea ei, ea avea nevoie de titlul lui pentru a-și îndeplini destinul. Era un schimb echitabil, un parteneriat de afaceri pecetluit în fața lui Dumnezeu și a lumii întregi. Cuvintele preotului pluteau prin aerul rece al catedralei, ecouri solemne ale unor promisiuni pe care niciunul dintre ei nu intenționa să le onoreze. Până când moartea vă va despărți, suna ca o sentință, nu ca o binecuvântare. Fiecare jurământ rostit de Alexandru era impecabil, vocea sa caldă și sigură, o performanță demnă de un viitor rege, antrenat să ascundă disperarea sub un strat de noblețe. Cristina, la rândul ei, a răspuns cu o claritate cristalină, fiecare silabă măsurată, lipsită de orice inflexiune personală. Era un dialog al obligației, o piesă de teatru grandioasă pentru un public avid de povești de dragoste. În timp ce inimile lor rămâneau tăcute și reci, întreaga lume credea că asistă la nașterea unei iubiri eterne. Dacă această poveste a atins deja o coardă sensibilă în sufletul tău, te invităm să te abonezi, să apeși butonul de like și să ne spui în comentarii ce simți, pentru a trăi împreună mai multe călătorii pline de emoție. Momentul cu adevărat solemn nu a fost schimbul de inele, ci cel care a urmat într-o capelă laterală, departe de blițurile camerelor. Acolo, pe o masă de mahon masiv, se odihnea adevăratul lor legământ, contractul nupțial. Documentul, legat cu o panglică de mătase albastră, era mai gros decât orice carte de rugăciuni. Alexandru i-a întins stiloul de aur, un obiect de patrimoniu regal, iar gestul său a fost unul pur tranzacțional. Degetele lor nu s-au atins. Cristina a semnat prima, caligrafia ei fermă și elegantă, o dovadă a hotărârii sale de neclintit. Apoi a semnat și el, numele său înflorat, adăugând greutatea istoriei peste clauzele moderne. Cerneala neagră pe hârtia de culoarea fildeșului a pecetluit un pact de supraviețuire reciprocă. Nu sângele, ci capitalul le unea destinele, iar cea mai importantă clauză, ascunsă între paragrafe despre active și proprietăți, stipula clar obligația de a produce un moștenitor. Garantul continuității ambelor lor imperii, întoarcerea în fața mulțimii a fost un asalt asupra simțurilor. O ploaie de petale albe de trandafir a căzut peste ei, dar atingerea lor pe pielea Cristinei se simțea rece, ca o ninsoare de vară. Zgomotul aclamațiilor era asurzitor, un val de sunet care îi izola și mai mult în bula lor de tăcere. Au zâmbit, au făcut cu mâna, au jucat rolurile de proaspăt, căsătoriți cu o măiestrie desăvârșită. Mâna lui Alexandru
așezată pe spatele ei pentru a o ghida spre caleașca regală, era fermă și impersonală, un gest de proprietate, nu de protecție. Ușa caleștii s-a închis în urma lor cu un sunet greu, definitiv, ca ușa unei celule de lux. Lumea de afară a dispărut, lăsându-i singuri, față în față, doi străini legați pe viață. Zâmbetele au pierit instantaneu de pe chipurile lor, înlocuite de măștile neutre ale partenerilor de afaceri care tocmai încheiaseră cea mai importantă negociere a vieții lor. În interiorul capitonat cu catifea al caleștii, tăcerea a devenit palpabilă. O a treia prezență între ei. Fațada regală s-a prăbușit, lăsând loc realității sobre a aranjamentului lor. Alexandru a privit-o pe Cristina, nu ca pe o soție, ci ca pe un partener al cărui rol era clar definit. Ochii lui, acum lipsiți de orice căldură simulată, transmiteau o singură așteptare: să își îndeplinească datoria fără greșeală, să fie prințesa perfectă în ochii lumii și mama moștenitorului său în spatele ușilor închise. Decizia ei fusese luată, irevocabil, în momentul în care cerneala se uscase pe contract. A ales această colivie aurită pentru a câștiga controlul asupra propriului imperiu. Acum se afla în situația imediată a unei prizoniere onorate într-un regat străin, legată de un bărbat care îi era la fel de necunoscut ca și viitorul. În timp ce caii trăgeau caleașca spre castelul impunător care urma să-i fie casă, mintea ei s-a întors în timp, încercând să înțeleagă cum ajunsese aici, la începutul unei vieți care se simțea ca un sfârșit. Cu 6 luni înainte de acea nuntă fastuoasă, Cristina nu era o prințesă în așteptare, ci o regină în propriul ei regat de sticlă și oțel. Imperiul ei era un zgârie nori care străpungea cerul Bucureștiului, iar biroul ei, un sanctuar minimalist la ultimul etaj, oferea o panoramă a unui oraș pe care îl simțea la picioarele sale. Nu exista căldură în acel spațiu, doar eficiență rece și liniile clare ale succesului. Viața ei era un algoritm perfect, o succesiune de decizii calculate, lipsite de emoție. Moartea tatălui ei nu a adus lacrimi, ci sosirea unui notar cu o servietă din piele neagră. În interior nu se afla o scrisoare de adio, ci testamentul, un document la fel de rece și de precis ca bărbatul care îl scrisese. Acel contract, ultima lui mișcare strategică, avea să devină lanțul care o lega de un destin pe care nu l-a ales niciodată, transformând-o dintr-o conducătoare într-o piesă pe o tablă de șah mult mai mare. Testamentul era o capcană îmbrăcată în limbaj juridic. În tăcerea de mormânt a sălii de consiliu, cuvintele avocatului au lovit-o ca niște cioburi de gheață. Pentru a prelua controlul deplin asupra imperiului pe care îl construise cot la cot cu tatăl ei, pentru a-și asigura moștenirea, trebuia să îndeplinească o singură condiție, o clauză arhaică și umilitoare: să se căsătorească în decurs de 1 an. Și nu cu oricine, ci cu un bărbat de un statut considerat potrivit de către Consiliul de Administrație, gardienii loiali ai viziunii patriarhale a tatălui său. Vestea s-a scurs în presă cu o viteză veninoasă, transformând-o peste noapte din una dintre cele mai puternice femei din Europa de Est în moștenitoarea de vânzare. Demnitatea ei, construită cu atâta trudă, a fost spulberată, redusă la o zestre fabuloasă și un termen limită. Lumea nu mai vedea un lider, ci un premiu. Umilința a fost o otravă lentă, administrată zilnic în doze mici. La recepții și evenimente de afaceri, bărbați care înainte se temeau de inteligența ei tăioasă, acum o priveau cu o familiaritate condescendentă, cu un licăr de lăcomie în ochi. Conversațiile nu mai erau despre strategii de piață, ci despre alianțe maritale. Fiecare strângere de mână părea să-i evalueze valoarea, fiecare zâmbet ascundea o propunere de afaceri deghizată în flirt. Se simțea ca o piesă de artă rară, expusă într-o licitație publică, fiecare gest al ei fiind analizat și interpretat. Pentru a supraviețui acestui asalt, și-a întărit armura de răceală, transformând indiferența într-o armă. Zâmbetul ei a devenit mai înghețat, privirea mai distantă, construind un zid de gheață în jurul ei, o fortăreață în care nimeni nu putea pătrunde, dar din care nici ea nu mai putea evada. Presiunea nu venea doar din exterior. În spatele ușilor de sticlă fumurie ale sălii de consiliu, vechii aliați ai tatălui ei au început să-și arate adevărata față.
o vedeau ca pe o vulnerabilitate, o regină fără rege, incapabilă să asigure stabilitatea pe termen lung a companiei. Au început să-i prezinte candidați o listă scurtă de moștenitori ai altor dinastii industriale, fiecare mai arogant și mai nepotrivit decât celălalt. Erau bărbați care doreau să-i absoarbă imperiul, nu să-i se alăture. A fost momentul în care a înțeles adevărul brutal. Puterea ei fusese întotdeauna iluzorie, un împrumut condiționat de aprobarea masculină. Vulnerabilitatea ei nu era averea, ci însăși condiția de femeie într-o lume a bărbaților, o lume în care ceasul ticăia neîndurător, amenințând să-i smulgă tot ce construise dacă nu se supunea regulilor jocului. Soluția a apărut într-o seară ploioasă, în tăcerea apartamentului ei care plutea deasupra orașului. Consilierul ei de încredere, un bărbat în vârstă care îi cunoștea tatăl de o viață, i-a așezat pe biroul de sticlă un dosar subțire legat cu o panglică albastră. Nu era o altă propunere de căsătorie, ci o strategie de supraviețuire. O propunere radicală, o mișcare pe care nimeni nu o anticipa. În interior, paginile detaliau situația disperată a unui mic principat european, istoria sa glorioasă, peisajele sale de basm și datoria sa astronomică. Prințul Alexandru avea nevoie de o infuzie masivă de capital pentru a-și salva coroana. El avea nevoie de banii ei. Ea avea nevoie de titlul lui, un titlu atât de vechi și de respectabil, încât niciun membru al Consiliului nu l-ar fi putut contesta. Era o alianță perfectă, o fuziune între vechea lume și cea nouă, o tranzacție lipsită de orice urmă de sentiment. Privind fotografia prințului, un chip mândru și chinuit, Cristina a simțit pentru prima oară în luni de zile o scânteie de control. Nu mai era victima testamentului, ci devenea arhitectul propriului destin. Nu era speranță ceea ce simțea, ci o determinare rece ca oțelul. Era bogată material, dar falimentară în libertate, iar acest aranjament era singura cale de a o răscumpăra. Aflată în biroul ei, cu dosarul deschis în față, a dat ordinul. Nu va merge la el ca o mireasă în căutarea unui soț, ci ca un investitor care propune o preluare strategică. Câteva ore mai târziu, telefonul securizat a sunat. Era emisarul regal confirmând întâlnirea. Mâna ei s-a strâns pe marginea rece a biroului, iar în liniștea nopții a știut că tocmai făcuse primul pas într-un joc periculos. Un joc în care inima ei era miza pe care jurase să nu o parieze niciodată. Întâlnirea a avut loc pe un teren neutru, într-un apartament de la ultimul etaj al unui hotel de lux din Geneva, un spațiu la fel de impersonal și de rece, ca un acord de fuziune. Alexandru ajunsese primul, un gest menit să stabilească o anume suveranitate asupra teritoriului. Stătea lângă fereastra imensă, cu spatele la ușă, privind Alpii înzăpeziți care se profilau în depărtare. O imagine a unei măreții tăcute și înghețate, la fel ca regatul pe care se lupta să-l salveze. Lumina palidă a după amiezii îi sculpta trăsăturile, accentuând liniile dure ale maxilarului și umbra de oboseală de sub ochi, pe care niciun titlu regal nu o putea ascunde. Nu era un prinț care aștepta o pretendentă, ci un leu în cușcă, forțat să negocieze termenii propriei capitulări. Auzind ușa deschizându-se în spatele său, nu s-a întors imediat, lăsând tăcerea să se așeze, o primă armă în acest duel nedeclarat. Cristina a intrat în încăpere cu o liniște calculată, fiecare pas pe covorul gros fiind deliberat și lipsit de ezitare. Purta un costum de un gri șobolan, croit impecabil, o armură modernă care nu lăsa nimic la voia întâmplării. Nu avea bijuterii, cu excepția unui ceas discret, iar părul îi era strâns într-un coc sever la ceafă. Nu era nimic moale, nimic feminin în prezența ei, era întruchiparea puterii corporatiste, o forță a naturii îmblânzită doar de disciplina autoimpusă. S-a oprit în mijlocul camerei, așteptând. Când el s-a întors în sfârșit, privirile lor s-au ciocnit de la distanță. A fost ca și cum două lame de oțel s-ar fi lovit, producând o scânteie invizibilă, dar palpabilă. În ochii lui ea a văzut un orgoliu rănit, o aroganță care abia masca disperarea. În ochii ei, el a văzut un abis de ambiție rece, o determinare de neclintit care îl neliniștea și în mod straniu îl fascina. Tăcerea dintre ei s-a prelungit, devenind o entitate proprie,
grea de cuvinte nespuse și de evaluări reciproce. El a studiat-o de sus până jos, cu o privire arogantă, antrenată de generații să intimideze și să judece. Căuta o fisură în fațada ei, o urmă de îndoială, de lăcomie sau de admirație prostească pentru titlul său. Nu a găsit nimic. Chipul ei era o mască de porțelan, ochii ei analizau, nu admirau. Era ca și cum ar fi privit o reflectare a propriei sale obligații, a datoriei reci care îi dicta viața. Cristina, la rândul ei, a suportat examinarea lui fără să clipească. Vedea dincolo de prinț, la bărbatul care purta povara unui nume pe cale să devină irelevant. A văzut vulnerabilitatea pe care el se străduia atât de mult să o ascundă sub straturi de noblețe și dispreț. A înțeles în acel moment că, în ciuda diferențelor evidente, erau la fel, prizonieri ai moștenirilor lor. Fără a rosti un cuvânt, Cristina a traversat distanța dintre ei și a așezat dosarul legat cu panglica albastră pe masa de sticlă lustruită. Gestul a fost precis, economic, lipsit de orice ceremonie. Sunetul sec al cartonului lovind, sticla a spart tăcerea monumentală, semnalând începutul negocierilor. Nu i-a întins lui dosarul, l-a așezat între ei, un teritoriu neutru, o ofertă și o provocare în același timp. Apoi s-a retras cu un pas, încrucișându-și brațele, o postură defensivă care era de fapt o demonstrație de control. Prin acest simplu act, ea a dictat termenii întâlnirii. Nu venise să ceară, ci să propună. Nu era o victimă a circumstanțelor, ci un jucător strategic care muta piesa decisivă. Alexandru a privit dosarul și apoi a ridicat din nou ochii spre ea, o furie rece mocnind în privirea sa. Umilința de a fi cel care primește oferta, nu cel care o face, era o otravă amară. El s-a apropiat lent de masă, mișcările sale având grația fluidă a unui prădător care își încolțește prada. Degetele lui au plutit o clipă deasupra dosarului, fără să-l atingă. "Credeți că un regat poate fi cumpărat, domnișoară?" a întrebat el, vocea sa fiind un murmur periculos de calm, fiecare silabă încărcată de secole de mândrie. "Credeți că un nume ca al meu are un preț pe care imperiul dumneavoastră îl poate plăti?" Nu era o întrebare, ci o acuzație, o încercare de a o reduce la statutul de parvenită, de a-i aminti de prăpastia socială dintre ei. O privea cu un amestec de dispreț și o curiozitate aproape dureroasă. Vedea în ea soluția la toate problemele sale, dar și distrugerea a tot ceea ce reprezenta. Această femeie rece și calculată era salvarea și în același timp cel mai mare compromis al vieții sale. Era un pact cu diavolul îmbrăcat în haine de designer. Cristina nu s-a lăsat intimidată. A întâlnit privirea lui tăioasă cu o calmă sfidare. "Nu cumpăr un nume, alteță regală. Propun o fuziune strategică pentru supraviețuire reciprocă. Regatul dumneavoastră are nevoie de capital. Eu am nevoie de legitimitatea pe care titlul dumneavoastră o poate oferi. Este o tranzacție, nu o cucerire." Cuvintele ei, clare și lipsite de emoție, l-au lovit mai puternic decât orice insultă. Adevărul brutal al situației, rostit cu atâta detașare, i-a spulberat ultima fărâmă de iluzie. Prima lui impresie s-a solidificat. Nu era doar o femeie de afaceri, ci o forță implacabilă. Prima ei impresie s-a confirmat. Nu era doar un prinț arogant, ci un om disperat, agățat de umbrele trecutului. El a luat în sfârșit dosarul. "Citiți-l în detaliu," a spus ea. El a zâmbit, un zâmbet fără căldură. Îl voi citi. Și dacă termenii sunt acceptabili, de mâine, viața dumneavoastră îmi va aparține." Apoi s-a întors și a părăsit apartamentul, lăsând-o singură cu ecoul ultimatumului său. O promisiune și o amenințare în același timp. Sosirea la castel nu a fost o intrare într-un basm, ci o preluare ostilă a unui teritoriu străin. Mașina a alunecat pe aleea cu pietriș alb, oprindu-se în fața unei fațade de piatră care părea să absoarbă lumina soarelui de toamnă, o fortăreață rece și impunătoare. Alexandru o aștepta pe treptele de marmură nu ca un soț, ci ca un gardian. Nu i-a oferit mâna, ci i-a făcut un semn scurt din cap, un gest care stabilea de la bun început ierarhia. Turul pe care i l-a oferit nu a fost o primire călduroasă, ci o lecție de istorie și putere.
Fiecare portret al strămoșilor săi o privea de pe pereți cu ochi acuzatori, fiecare tapiserie veche de secole îi șoptea despre insignifianța ei. El îi arăta nu o casă, ci o moștenire pe care ea o cumpărase, dar de care nu va aparține niciodată cu adevărat. Cristina a mers alături de el în tăcere, armura ei de indiferență fiind singura ei apărare împotriva greutății copleșitoare a acelui loc. Prima cină în sala de mese regală a fost un câmp de luptă drapat în damasc și argint. Nu erau singuri. În capul mesei, ca un păianjen într-o pânză de aur, stătea ducesa Eleonora, mătușa lui Alexandru, o femeie a cărei noblețe era la fel de ascuțită și de rece ca diamantele de la gâtul ei. Conversația a fost un duel subtil, fiecare întrebare a ducesei fiind o săgeată otrăvită, menită să sublinieze originile comune ale Cristinei, averea ei nouă și lipsa ei de sânge albastru. Cristina a aparat fiecare lovitură cu o precizie chirurgicală, răspunsurile ei fiind calme, inteligente și tăioase, demonstrând o cunoaștere a politicii și economiei globale care a lăsat-o pe ducesă fără replică. Dintr-un colț al mesei, Alexandru a urmărit schimbul de replici, un licăr de admirație neașteptată apărând în ochii lui. Pentru prima dată, a văzut-o nu ca pe o soluție financiară, ci ca pe o egală în inteligență și voință, o revelație care l-a tulburat mai mult decât ar fi recunoscut vreodată. Conflictul s-a mutat apoi în spațiul cel mai intim și, totodată, cel mai divizat, apartamentele lor conjugale. 2 dormitoare somptuoase, unite de o singură ușă masivă de stejar. Acea ușă a devenit simbolul tăcut al pactului lor, o barieră fizică ce reflecta prăpastia emoțională dintre ei. În primele nopți, el se apropia de ea, mâna lui plutind deasupra clanței de bronz, testând granițele nevăzute ale aranjamentului lor. Nu era dorință ceea ce îl mâna, ci nevoia de a-și afirma controlul, de a-i aminti cui îi aparținea viața ei acum. Într-o seară, a găsit ușa încuiată din partea ei. Un clic subtil, dar un act de sfidare răsunător. Furia i-a clocotit în sânge, o furie amestecată cu un respect deranjant. Ea nu era o prințesă supusă, ci o regină în exil, apărându-și ultimul bastion de suveranitate. Jocul lor de putere tocmai intrase într-o nouă fază, una mai personală și mai periculoasă. Săptămânile s-au transformat într-o lună, iar viața la castel a devenit un armistițiu fragil, un război rece purtat pe coridoare tăcute și în săli de bal goale. În public erau imaginea perfecțiunii, zâmbete calculate la evenimente de caritate, gesturi regizate pentru fotografi, o fațadă impecabilă de unitate regală. Lumea era captivată de povestea lor de dragoste aparentă, dar în spatele ușilor închise, tăcerea dintre ei era mai zgomotoasă decât orice ceartă. El a încercat să o subjuge prin protocol, îngropând-o sub un munte de tradiții și reguli absurde. Ea a răspuns nu prin rebeliune, ci prin perfecțiune. A învățat fiecare regulă, fiecare nuanță a etichetei, transformând instrumentele lui de control în armele ei de apărare. A devenit mai regală decât regii, o prezență de gheață, inatacabilă și distantă. Într-o după-amiază, Alexandru a privit-o de la fereastra bibliotecii cum se plimba prin grădinile înghețate, singură și dreaptă, și a simțit o fisură în armura lui, o fascinație pentru forța ei care semăna periculos de mult cu atracția. Tensiunea a atins un nou apogeu odată cu anunțul balului suveranului, cel mai prestigios și mai scrutat eveniment din calendarul social al regatului. Acesta urma să fie botezul focului pentru Cristina, prezentarea ei oficială în fața unei aristocrații care o privea deja cu dispreț și invidie. Presiunea era monumentală. Ducesa Eleonora a preluat personal controlul pregătirilor, transformând fiecare detaliu într-o formă de tortură psihologică. Alegerea rochiei, a bijuteriilor, a coafurii, totul era supus unei critici nemiloase, fiecare decizie fiind menită să o facă pe Cristina să se simtă inadecvată, o impostoare într-o lume care nu era a ei. Castelul a început să zumzăie de anticipare și de bârfe răutăcioase. Pentru Cristina, balul nu era o sărbătoare, ci un tribunal. Pentru Alexandru, era un test al alianței lor, o noapte în care reputația coroanei sale depindea de femeia pe care se lupta să o controleze și, în secret, să o înțeleagă.
Au trecut 2 luni de la nuntă, iar dinamica dintre ei era un echilibru precar între conflict mocnit și un respect rece, reluctant. Trăiau ca 2 monarhi rivali forțați să împartă același tron, fiecare mișcare fiind o strategie, fiecare tăcere o negociere. Ducesa Eleonora se consolidase ca o prezență ostilă, gardianul vechii ordini, hotărâtă să o vadă pe Cristina eșuând. Balul suveranului se apropia cu o viteză amenințătoare, conturându-se la orizont ca o scenă grandioasă pentru o posibilă umilință publică. În mijlocul acestui joc periculos, Alexandru se simțea din ce în ce mai divizat. Datoria îi cerea să o modeleze pe Cristina într-o prințesă supusă, dar o parte din el, o parte pe care o ura și nu o înțelegea, dorea cu disperare să o vadă triumfând, să vadă cum fortăreața ei de gheață spulberă aroganța lumii lui. Era o contradicție periculoasă, o vulnerabilitate care pregătea terenul pentru dezastrul iminent. Sosirea lor la balul suveranului a fost ca intrarea într-o arenă poleită cu aur, unde fiecare privire era o sabie și fiecare zâmbet o mască. Cristina, într-o rochie de culoarea nopții, cusută cu fire de argint care semănau cu cioburi de gheață, era o apariție ireală, o regină a iernii coborâtă printre muritori. Părul ei era strâns într-o coafură complicată, încoronată cu o diademă de safire și diamante, moștenirea familiei lui Alexandru, o lesă prețioasă care îi amintea constant cui aparținea. Alexandru, impecabil în uniforma sa de gală, stătea alături de ea, mâna lui așezată formal la spatele ei, un gest de posesie, nu de afecțiune. Au pătruns în sala de bal un ocean de mătase și bijuterii sub privirile atente ale întregii aristocrații. Tensiunea dintre ei era un câmp de forță invizibil, o promisiune tăcută a unui spectacol perfect, în timp ce, în adâncul sufletului, amândoi știau că mergeau pe un teren minat, gata să explodeze la cel mai mic pas greșit. Au navigat prin mulțimea opulentă cu o grație studiată, un balet al aparențelor în care fiecare reverență și fiecare compliment erau calculate. Cristina răspundea întrebărilor cu o inteligență tăioasă, îmbrăcată într-o politețe glacială care îi descuraja pe cei prea îndrăzneți. Vorbea despre artă, politică și economie cu o fluență care îi lăsa pe mulți fără cuvinte, demonstrând că era mult mai mult decât o moștenitoare bogată. Dintr-un colț al privirii, Alexandru o urmărea, prins într-un amestec contradictoriu de mândrie și iritare. Era mândru de forța ei, de modul în care impunea respect fără să ridice vocea, dar era și frustrat de zidul de necucerit pe care îl ridicase în jurul ei, un zid care îl ținea și pe el la distanță. Șoaptele îi urmăreau ca niște umbre veninoase, bârfe despre prințesa cumpărată, despre coroana salvată cu bani noi, fiecare cuvânt fiind o mică înțepătură în armura lor fragilă de cuplu regal. Momentul fatal a sosit în mijlocul unui cerc de demnitari, în timp ce orchestră cânta un vals melancolic. Baronul von Hessler, un aliat loial al ducesei Eleonora, a ridicat paharul de șampanie, atrăgând atenția tuturor cu un zâmbet unsuros. A început cu un toast pompos despre viitorul regatului, despre alianța strategică ce aducea stabilitate și prosperitate. Apoi, cu o cruzime deliberată, deghizată în urare de bine, a privit-o direct pe Cristina. Și acum, a spus el cu o voce care a tăiat prin zumzetul conversațiilor, așteptăm cu toții cu sufletul la gură împlinirea finală a acestui pact măreț. Așteptăm nașterea moștenitorului contractului, care va pecetlui cu adevărat această uniune glorioasă. Cuvintele moștenitorul contractului au rămas suspendate în aerul încărcat al sălii de bal, o insultă brutală, o dezvăluire publică a adevărului lor rece și tranzacțional, transformând căsnicia lor într-o afacere vulgară. Timpul a părut să înghețe. Muzica a continuat să cânte, dar pentru Cristina totul a amuțit. O tăcere asurzitoare a căzut peste grupul lor, iar fiecare pereche de ochi s-a ațintit asupra ei, curioși, răutăcioși, plini de milă. Fațada ei de gheață s-a fisurat pentru o singură teribilă secundă. A simțit cum sângele îi se retrage din obraj, lăsând în urmă o paloare de marmură. Mâinile, ascunse în faldurile rochiei, s-au strâns în pumni atât de tare încât unghiile i-au intrat în palme. Într-un gest disperat, aproape imperceptibil, ochii ei l-au căutat pe Alexandru.
Nu era o privire de furie, ci o rugăminte tăcută, o ultimă fărâmă de speranță că el, prințul ei, soțul ei, va interveni. Îl implora să nege, să apere onoarea lor, să transforme insulta într-o glumă proastă, să-i arate că nu era singur în acea arenă plină de lupi. Alexandru a rămas nemișcat, prins ca într-o capcană de gheață. Cuvintele baronului l-au lovit cu forța unui pumn în stomac. Nu pentru că era o minciună, ci pentru că era adevărul crud, rostit cu voce tare. A văzut rugămintea din ochii Cristinei, a simțit greutatea a secole de mândrie regală pe umerii săi și a ezitat. O parte din el voia să-l strivească pe baron cu un singur cuvânt disprețuitor, să o apere pe această femeie care, în ciuda tuturor lucrurilor, îi purta numele. Dar o altă parte, cea a prințului antrenat să nu arate nicio vulnerabilitate, să nu admită niciodată adevărul umilitor al situației sale, l-a paralizat. A deschis gura, dar niciun sunet nu a ieșit. Tăcerea lui a fost răspunsul. O tăcere care a confirmat totul. O trădare mai profundă și mai dureroasă decât orice insultă. În acel moment, în ochii Cristinei, el nu a fost doar un laș, a fost complicele umilinței ei. Scânteia de speranță din privirea ei s-a stins, înlocuită de un vid rece, de o resemnare tăioasă. Zidul de gheață din jurul inimii ei nu doar că s-a refăcut, ci a devenit o fortăreață de necucerit. Cu o demnitate care a costat-o fiecare fărâmă de putere, a schițat un zâmbet subțire către baron. Vă mulțumesc pentru sinceritatea urărilor dumneavoastră, a rostit ea, vocea ei fiind calmă, dar la fel de ascuțită ca un ciop de sticlă. Fără să mai arunce o privire spre Alexandru, s-a întors și a plecat. Nu a fugit. A traversat imensa sală de bal cu pași măsurați, spatele drept, capul sus, o regină solitară părăsind un câmp de luptă pierdut. A dispărut pe terasa întunecată, silueta ei fiind înghițită de noaptea rece. Abia atunci, privind ușa goală prin care ieșise, Alexandru a simțit cum un val de regret rece și amar îl lovește, conștientizând că tocmai sacrificase ceva infinit mai prețios decât mândria sa, șansa de a o cunoaște pe femeia din spatele măștii de gheață. A ieșit pe terasă nu pentru a plânge, ci pentru a respira. Aerul tăios al nopții i-a ars plămânii, o durere fizică binevenită care a distras-o pentru o clipă de la umilința care îi ardea sufletul. Muzica valsului, acum un ecou distant și batjocoritor, se strecura prin ușile de sticlă. Nu s-a uitat înapoi. A privit întunericul de dincolo de balustrada de piatră, un abis care îi promitea libertate, nu uitare. În acea clipă decizia a fost luată, rece și irevocabilă, la fel ca tot ce făcuse în viața ei. Nu se va întoarce în acea sală de bal, nici în apartamentele lor conjugale, nici în viața acelui bărbat care stătuse tăcut în timp ce demnitatea ei era sfâșiată. A scos din poșetă un telefon mic, securizat, pe care nimeni nu știa că îl deține. Cu degete care nu tremurau a format un singur număr. Câteva cuvinte șoptite în română au fost de ajuns. O mașină discretă o va aștepta la poarta de serviciu în 10 minute. A coborât scara servitorilor, o fantomă în rochie de bal, lăsând în urmă o diademă de safire pe o masă de consolă, singurul ei mesaj de adio. Alexandru a rămas paralizat pentru o eternitate de câteva secunde, prins în tăcerea asurzitoare lăsată în urma ei. Apoi, ca trezit dintr-un coșmar, a împins brutal mulțimea din calea sa, ignorând privirile șocate și șoaptele care se întețeau. A ieșit pe terasă, dar nu a găsit decât vântul rece al nopții și parfumul ei discret, care încă plutea în aer. O panică rece, necunoscută lui până atunci, i-a strâns inima. A alergat pe coridoarele goale ale castelului, strigându-i numele, dar singurul răspuns a fost ecoul propriei sale voci disperate. A ajuns în fața apartamentelor lor. Ușa dintre dormitoare, care fusese întotdeauna o barieră, era acum deschisă, o invitație într-un spațiu gol. Camera ei era impecabilă, neatinsă, ca și cum nu ar fi locuit niciodată acolo. Pe noptieră, singurul obiect care trăda prezența ei era contractul lor de căsătorie, lăsat deschis la clauza despre moștenitor. Tăcerea camerei era o acuzație, iar absența ei o sentință pe care și-o dăduse singur.
Au trecut săptămâni, transformate într-o lună de tăcere și căutări zadarnice. Cristina se refugiase acolo unde nimeni nu s-ar fi gândit să o caute, înapoi în România, dar nu în zgârie norii de sticlă a imperiului ei, ci într-un sat izolat din munții Apuseni. A închiriat o cabană simplă din lemn, ascunsă printre brazi seculari. A renunțat la haine de designer pentru pulovere groase de lână și la șoferi pentru plimbări lungi prin pădure. Aerul rece și curat al muntelui îi limpezea mintea, iar munca fizică, tăiatul lemnelor, îngrijirea unei mici grădini, îi obosea trupul, aducându-i un somn fără vise. A devenit o umbră, o localnică anonimă cunoscută doar ca doamna de la oraș. Aici, în singurătatea asumată, departe de aurul rece al palatului, a început încet să se regăsească, bucată cu bucată, construind un nou zid în jurul ei, de data aceasta nu din gheață, ci din liniștea pădurii și din propria ei reziliență tăcută. Pentru Alexandru, castelul devenise o închisoare de lux, fiecare încăpere fiind un monument al eșecului său. Zilele erau un amestec tulbure de întâlniri de stat goale de sens și rapoarte frustrante de la detectivii particulari pe care îi angajase. Cristina dispăruse fără urmă, ca și cum ar fi fost înghițită de pământ. Averea și influența ei i-au permis să își șteargă urmele cu o eficiență terifiantă. El se certa constant cu ducesa Eleonora, a cărei satisfacție răutăcioasă în fața situației îi stârnea o furie oarbă. Nopțile erau cele mai grele. Se trezea bântuit de imaginea ochilor ei în sala de bal, de acea rugăminte tăcută pe care o trădase. Umbla prin camerele ei goale, atingând obiectele pe care le lăsase în urmă. Căutând o explicație, o urmă, orice. Absența ei era o prezență fizică, o durere surdă în piept care îi amintea constant că, în încercarea de a-și salva coroana, își pierduse singurul lucru care începuse, fără să știe, să aibă cu adevărat valoare. Într-o seară târzie, chinuit de insomnie, a început să răscolească metodic biblioteca ei personală, o colecție impresionantă de cărți de economie și strategie. Într-un colț, ascuns în spatele unor volume masive, a găsit un singur volum subțire, legat în piele uzată. O antologie de poezii ale unui poet român aproape uitat. A fost un obiect atât de personal, atât de nepotrivit cu imaginea ei de gheață, încât l-a deschis cu o reverență aproape religioasă. În interior, pe marginile paginilor, a descoperit scrisul ei de mână. Nu erau note, ci gânduri, fragmente de suflet. A citit despre singurătatea ei, despre presiunea moștenirii, despre o dorință ascunsă pentru o viață simplă, pe care nu o avusese niciodată. A fost ca și cum i-ar fi citit jurnalul secret, o fereastră deschisă direct în inima ei vulnerabilă. Pentru prima dată a văzut-o pe Cristina, femeia, nu prințesa, nu partenera de afaceri. Și în acea revelație dureroasă, regretul s-a transformat în ceva mai profund, o nevoie disperată de a o găsi, nu pentru a-și repara greșeala, ci pentru a o cunoaște cu adevărat. Trecuseră 3 luni de la dispariția ei, 3 luni în care ea își construise o nouă viață într-o cabană de la poalele masivului retezat, simțind pentru prima oară o pace precară, dar reală. 3 luni în care el se transformase dintr-un prinț arogant într-un om obsedat de o singură amintire. Cartea de poezii devenise busola lui. În acea noapte, citind-o pentru a suta oară, a observat o adnotare mică lângă un vers despre un râu de munte. Acasă, unde cerul atinge pământul. A recunoscut numele obscur al râului dintr-unul din rapoartele geografice pe care le studiase despre proprietățile ei din România. A fost un impuls, o intuiție, o ultimă speranță nebunească. A doua zi, fără a anunța pe nimeni, a părăsit regatul. Nu a luat garda regală, nici consilieri. A plecat singur, într-o mașină banală, condus de un singur gând. Nu mai era o căutare oficială a unei prințese dispărute, era pelerinajul personal al unui bărbat care mergea să găsească singura bucată de adevăr din viața lui. Călătoria lui Alexandru a început în tăcerea zorilor, o fugă nu de regat, ci de sine însuși. A lăsat în urmă coroana, protocolul și fantomele strămoșilor săi, luând cu el doar cheile unei mașini simple și volumul subțire de poezii care devenise relicva sa sfântă. Fiecare kilometru parcurs spre est
Era o dezbrăcare de titluri și privilegii, o transformare a prințului într-un simplu om mânat de regret. Peisajul se schimba odată cu starea sa de spirit, câmpiile ordonate ale Europei Centrale, lăsând loc dealurilor mai sălbatice și pădurilor nesfârșite ale României. Nu avea un plan, ci doar o destinație vagă, un nume de râu șoptit de un vers. Aerul din mașină era încărcat de parfumul fantomatic al ei și de greutatea cuvintelor pe care nu le rostise. Conducea nu spre o prințesă, ci spre o fantomă, sperând că, găsind-o, se va putea regăsi și pe sine. Intrarea în munții Retezat a fost ca o trecere într-o altă lume, un tărâm al tăcerii și al măreției brute, unde timpul părea să curgă altfel. Aici, numele său nu însemna nimic. A abandonat mașina într-un sat, a dormit la poalele munților și a continuat pe jos, cu un rucsac în spate, arătând mai degrabă a turist rătăcit decât a monarh în căutare. Zilele s-au topit într-un amestec de epuizare fizică și o determinare febrilă. A întrebat localnicii, arătând o fotografie discretă, nu a prințesei în rochie de bal, ci a femeii de afaceri cu privirea tăioasă. Oamenii clătinau din cap, privindu-l cu neîncredere. Era un străin într-o lume închisă, guvernată de legi nescrise. Fiecare apus de soare aducea cu el o nouă doză de disperare, iar nopțile petrecute în pensiuni modeste erau bântuite de aceeași imagine. Ochii ei implorându-l în tăcere, o tăcere pe care el o onorase cu propria sa lașitate. Descoperirea a venit într-o dimineață cețoasă, într-un mic magazin sătesc, unde mirosul de pâine proaspătă se amesteca cu cel de lemn ars. O bătrână cu ochi ageri ca ai unei păsări de pradă a privit lung fotografia. Nu a recunoscut prințesa, dar a recunoscut tristețea din ochii ei. Doamna tăcută, se-o a șoptit ea. Stă sus, pe munte, în cabana lui Iancu. Nu vorbește mult, dar muncește de parcă ar vrea să uite lumea întreagă. Cuvintele au fost ca un șoc electric pentru Alexandru, o confirmare că intuiția sa nu fusese o nebunie. A cumpărat o pâine și o bucată de brânză, deși nu era foame, doar pentru a prelungi momentul, pentru a se asigura că nu visează. A obținut indicații vagi, o potecă ce urca printre brazi, dincolo de pârâul zgomotos. Cu inima bătându-i să-i spargă pieptul, a pornit din nou la drum, simțind pentru prima oară în săptămâni că nu mai urmărea o fantomă, ci se apropia de un adevăr dureros. A zărit cabana după un urcuș anevoios de aproape o oră, o construcție simplă din bârne de lemn, cu un acoperiș de șindrilă înnegrită de vreme. Fum se înălța leneș din coșul de piatră, un semn fragil de viață în imensitatea sălbatică a pădurii. S-a oprit la adăpostul copacilor, studiind locul cu o emoție care îi tăia respirația. În fața cabanei, o grămadă de lemne de foc era stivuită cu o precizie aproape matematică. Lângă fereastră, câteva ghivece cu ierburi aromatice. Era o imagine a simplității, a unei păci câștigate cu greu, o lume la ani lumină de coridoarele reci ale palatului lor. A realizat cu o durere ascuțită că aceasta era probabil prima casă pe care ea și-o alesese singură, un refugiu construit nu din bani și putere, ci din nevoia disperată de a fi invizibilă. A rămas acolo, nemișcat, pentru o lungă perioadă de timp, un prinț fără regat, privind la o regină fără coroană, temându-se că prezența sa va distruge acest sanctuar fragil. Ea a ieșit din cabană purtând un pulover gros, de lână, cu părul împletit neglijent pe un umăr. Nu l-a văzut la început. S-a aplecat să ia câteva lemne, mișcările ei fiind line, practice, lipsite de orice urmă de grandoare regală. Când s-a ridicat și s-a întors, l-a zărit. Tăvile de lemne i-au căzut din brațe cu un zgomot surd care a spart tăcerea pădurii. Chipul ei a trecut printr-o succesiune rapidă de emoții. Șoc pur, neîncredere, urmată de o răceală tăioasă care i-a înghețat trăsăturile. Zidul de gheață s-a ridicat instantaneu mai înalt și mai gros ca niciodată. Nu a spus nimic, doar l-a privit, ochii ei fiind două cioburi de gheață albastră într-o față de o paloare extremă. El a făcut un pas spre ea, apoi încă unul, oprindu-se la câțiva metri distanță. Tăcerea dintre ei era un abis, plin de acuzații nespuse, de regrete și de durerea ascuțită a trădării. Era prima dată când se revedeau de la noaptea balului și se simțea ca și cum ar fi trecut o viață întreagă.
Cristina, a rostit el, iar numele ei a sunat străin și fragil în aerul rece al muntelui. Ea a rămas tăcută, o statuie de sfidare. El nu a încercat să se apropie mai mult, înțelegând că orice mișcare greșită o va face să se retragă definitiv. În loc să ofere scuze goale sau să o implore să se întoarcă, a făcut singurul gest care mai avea sens. A scos din buzunarul hainei cartea de poezii cu coperțile ei uzate. A întins-o spre ea nu ca pe o ofrandă de pace, ci ca pe o mărturisire. Am venit să o cunosc pe femeia care a scris aceste rânduri, a spus el, vocea sa fiind joasă și plină de o emoție pe care nu se mai obosea să o ascundă. Nu am venit pentru prințesă, nici pentru contract. Am venit pentru tine. Am venit pentru că am fost un orb și un laș și abia în absența ta am început, în sfârșit, să te văd. Privirea ei a coborât spre cartea pe care o ținea în mână, iar pentru o fracțiune de secundă, armura de gheață a părut să se fisureze, lăsând la iveală o vulnerabilitate care era în același timp o promisiune și un pericol. Ea a privit cartea ca și cum ar fi fost un șarpe, un memento al unei vulnerabilități pe care credea că a îngropat-o adânc sub straturi de gheață. O secundă, o singură secundă, a vrut să o smulgă din mâna lui și să o strângă la piept, dar apoi amintirea umilinței, a tăcerii lui asurzitoare în sala de bal, i-a inundat mintea ca o otravă rece. A făcut un pas înapoi, distanța dintre ei devenind din nou un abis. Poezia este pentru sufletele care încă mai speră, alteță, a rostit ea, vocea ei fiind un murmur tăios, mai rece decât vântul care șuiera printre brazi. Sufletul meu a fost scos la licitație în acea noapte, iar dumneavoastră ați fost licitatorul tăcut care a permis vânzarea. Ați venit prea târziu cu cuvinte frumoase. Prețul demnității mele a fost deja plătit cu tăcerea dumneavoastră, iar regatul pe care l-ați salvat este construit pe ruinele ei. Ce ați putea oferi acum, ce ați putea spune pentru a reconstrui ceva din cenușă? El nu s-a clintit, acceptând fiecare cuvânt al ei ca pe o lovitură meritată. A lăsat mâna cu cartea să cadă de-a lungul corpului, un gest de capitulare. Nimic, a răspuns el cu o onestitate brutală care a surprins-o. Nu pot oferi nimic care să șteargă acea noapte. Am fost un laș, am fost crescut să protejez o coroană, nu o inimă, și în momentul în care am avut de ales, am ales greșit. Am ales piatra rece a moștenirii mele în locul ființei vii de lângă mine. Am stat acolo și te-am lăsat să fii sfâșiată de lupi, pentru că o parte din mine, partea pe care o urăsc cel mai mult, s-a temut că dacă aș fi admis adevărul contractului nostru, aș fi admis propriul meu eșec. Am venit aici nu pentru a cere iertare, Cristina, pentru că nu o merit. Am venit să mărturisesc. În lunile în care ai fost plecată, castelul a devenit o închisoare, iar tăcerea, tortura mea. Am înțeles că am salvat un regat gol, pentru că tu erai singurul lucru de preț din el. O lacrimă, o singură lacrimă trădătoare, s-a prelins pe obrazul ei, înghețând aproape instantaneu în aerul rece. A șters-o cu un gest furios, ca și cum ar fi fost o slăbiciune de neiertat. Mărturisirea lui, lipsită de orice urmă de aroganță regală, a lovit-o direct în centrul fortăreței pe care și-o construise. Era bărbatul vulnerabil pe care îl zărise pentru o clipă la prima lor întâlnire, bărbatul pe care se convinsese că nu există. Cuvintele sunt vânt, Alexandru, a șoptit ea, folosindu-i numele pentru prima dată fără titlu, un act de intimitate dureroasă. Am trăit o viață întreagă înconjurată de contracte și clauze, de promisiuni scrise pe hârtie care nu aveau nicio valoare pentru suflet. Cum aș putea să te cred acum? Cum aș putea să cred că nu este doar o altă strategie pentru a-ți recupera investiția? Pentru a-ți aduce prințesa înapoi în colivia ei aurită? Pentru a asigura nașterea moștenitorului contractului? El a ascultat acuzația ei până la capăt. Apoi a băgat mâna în buzunarul interior al hainei și a scos un document legat cu o panglică albastră. Era contractul lor de căsătorie, actul care le pecetluise destinele. S-a apropiat de vatra de piatră din fața cabanei, unde câteva lemne încă fumegau. Ai dreptate, mi-a spus el, vocea sa fiind fermă, plină de o hotărâre nouă. Cuvintele nu sunt de ajuns.
A îngenunchiat și a suflat peste jar, readucând la viață o flacără mică. Apoi, sub privirea ei șocată, a desfăcut panglica și a aruncat documentul în foc. Hârtia groasă a ezitat o clipă, apoi s-a aprins, marginile înnegrindu-se și ondulându-se. "Prefer să-mi pierd regatul decât să te pierd pe tine," a declarat el, privind nu flăcările, ci direct în ochii ei. "Acesta este singurul acord care a contat vreodată între noi și acum s-a terminat. Nu mai ești legată de nimic, ești liberă." Flăcările dansau în ochii ei, reflectând distrugerea singurului lucru care îi unise și în același timp îi despărțise. A privit cum cerneala cu numele lor se transforma în scrum și se înălța spre cerul de iarnă. Zidul de gheață din jurul inimii ei s-a topit, nu încet, ci s-a prăbușit dintr-o dată, lăsând în urmă o vulnerabilitate dureroasă și copleșitoare. A făcut un pas spre el, apoi încă unul, până când a ajuns în fața lui. El s-a ridicat în picioare, așteptând sentința ei. Ea i-a ridicat mâna și i-a atins obrazul, degetele ei reci contrastând cu căldura pielii lui. Nu era un gest de iertare, ci unul de recunoaștere. "Atunci nu ne vom întoarce," a șoptit ea, "nu la ce am fost, nu la castel, nu la contracte. Dacă există un viitor pentru noi, trebuie să-l construim de la zero, aici, împreună." În ochii lui, ea nu a văzut un prinț, ci un bărbat care găsise în sfârșit ceva pentru care merita să lupte mai mult decât pentru o coroană. În lunile care au urmat, cabana de la poalele muntelui a devenit regatul lor. Au lăsat lumea exterioară să creadă că prințesa se afla într-o retragere prelungită, în timp ce ei învățau să trăiască nu ca monarhi, ci ca oameni. El a învățat să taie lemne, iar ea a învățat să aibă încredere. Serile și le petreceau în fața focului, nu în tăcere, ci povestindu-și viețile, dezvăluindu-și rănile și visurile secrete pe care nu le mărturisiseră niciodată nimănui. Au reconstruit din temelii o relație care fusese născută din obligație, transformând-o în ceva real și puternic. Promisiunea lor tăcută era că se vor întoarce, dar nu înainte de a fi siguri că legătura lor este mai puternică decât orice coroană sau avere. Simbolul final al acestei noi uniuni nu avea să fie o ceremonie publică, ci momentul intim în care, într-o dimineață de primăvară, ea îi va arăta un test de sarcină pozitiv, iar moștenitorul nu va mai fi o clauză, ci o celebrare a iubirii lor regăsite. Trecuseră 5 ani de la noaptea în care un contract se transformase în scrum sub cerul înstelat al munților. Acum, lumina caldă a după amiezii de vară se strecura prin vitraliile unei capele private, ascunsă în grădinile castelului, un loc pe care îl readuseseră la viață împreună. Nu mai exista fastul rece al unei catedrale regale, nici privirile curioase ale unei lumi întregi. Erau doar ei doi, în fața unui preot bătrân cu ochi blânzi, și micul Lucian, fiul lor, care se agăța de rochia simplă, de culoarea fildeșului a mamei sale. Alexandru i-a strecurat pe deget un inel nou, nu o relicvă a coroanei, ci o verighetă simplă, din aur alb, pe interiorul căreia gravase versul care îl condusese la ea. Jurămintele lor nu mai erau cuvinte goale, dictate de obligație, ci șoapte încărcate de promisiunea unei vieți întregi, o mărturisire a faptului că adevărata lor moștenire nu era un regat, ci iubirea pe care o construiseră din ruinele unui pact. Viața lor nu mai era un armistițiu purtat pe coridoare tăcute, ci un dans cald al cotidianului. Castelul, odinioară o fortăreață a singurătății, răsuna acum de râsul unui copil. Diminețile nu mai începeau în dormitoare separate, ci în patul lor imens, unde Lucian venea adesea să se cuibărească între ei. Cristina, moștenitoarea de gheață, renunțase la armura ei de oțel pentru îmbrățișările calde ale fiului ei, conducându-și imperiul de la distanță din biblioteca unde acum se găseau mai multe cărți de povești decât tratate economice. Alexandru, prințul mândru și chinuit, descoperise o bucurie simplă în a-și învăța fiul să călărească sau în a-i citi înainte de culcare. Ușa masivă de stejar, care odinioară le simboliza separarea, stătea acum mereu deschisă, o invitație permanentă într-un spațiu comun, un cămin adevărat, construit nu pe fundația unui contract, ci pe cea a iertării și a încrederii regăsite.
Simbolurile trecutului lor dureros fuseseră rescrise cu blândețe. Ducesa Eleonora, odinioară gardianul rece al tradiției, devenise o bunică devotată, topită de zâmbetul nepotului său. Recunoscând în tăcere că forța Cristinei salvase mai mult decât finanțele regatului, salvase sufletul familiei. În fiecare an, se întorceau pentru o săptămână la cabana din munți, sanctuarul lor, locul unde prințul și moștenitoarea muriseră pentru a lăsa loc bărbatului și femeii să se nască. Privirile publicului nu mai erau încărcate de bârfe și suspiciune, ci de o admirație sinceră pentru un cuplu regal care demonstrase că iubirea poate înflori în cel mai arid pământ. Gesturile lor tandre nu mai erau o performanță pentru camerele de filmat, ci reflexul firesc al unei legături profunde, o dovadă vie că cele mai frumoase povești de dragoste nu încep cu un basm, ci cu un adevăr dureros. Într-o seară, în timp ce zăpada de iarnă se așternea peste grădinile castelului, Alexandru a găsit-o pe Cristina în bibliotecă, privind pe fereastra imensă. Era aceeași fereastră de la care el o privea odinioară, ca pe o străină inaccesibilă. S-a apropiat în tăcere și a îmbrățișat-o de la spate, așezându-și bărbia pe umărul ei. "Îți amintești cum te priveam de aici?" a șoptit el. Erai o siluetă solitară într-o lume de gheață, la fel de frumoasă și de rece ca iarna. Credeam că această fereastră este o barieră între noi, un zid de sticlă pe care nu-l voi putea sparge niciodată. Ea și-a așezat mâna peste a lui. "Și ce este acum?" a întrebat ea. "Acum?" a răspuns el, sărutându-i tâmpla. "Este doar o ramă pentru lumea noastră, o lume pe care am construit-o împreună, în care nu mai există gheață, ci doar căldura căminului nostru. Am înțeles că un rege fără regină este doar un om singur pe un tron, dar un bărbat iubit de tine este cel mai bogat om din lume." Mai târziu, după ce Luciana dormise în brațele ei, s-au așezat în fața șemineului, unde cu ani în urmă el arsese contractul lor. Pe măsuța de lângă ei se afla volumul uzat de poezii, deschis la pagina care îi schimbase destinul. A luat cartea și a citit cu voce joasă versul care îl ghidase prin munți spre inima ei. Ea a zâmbit, o undă de melancolie dulce în privire. "Credeam că am îngropat acea parte din mine pentru totdeauna," a mărturisit ea. "Partea care încă mai putea fi mișcată de poezie, partea care încă mai spera." El i-a luat mâna și a dus-o la buze. "Nu ai îngropat-o, doar ai protejat-o," a spus el. "Ai păstrat-o în siguranță până când am fost suficient de bărbat pentru a o merita. Tu m-ai învățat că iubirea nu este o clauză de îndeplinit, ci un poem pe care îl scrii în fiecare zi, împreună." Cartea nu mai era un simbol al singurătății ei, ci piatra de temelie a poveștii lor. Astfel, moștenitoarea de gheață și prințul falit au descoperit că adevăratele regate nu sunt construite pe hărți sau pe averi, ci pe curajul de a-ți arăta vulnerabilitatea și pe puterea de a ierta. Pactul lor, născut din necesitate și disperare, se transformase într-un legământ al sufletului, mai puternic decât orice coroană sau titlu. Au învățat că uneori, pentru a găsi fericirea, trebuie să arzi trecutul pentru a face loc viitorului și că cel mai prețios moștenitor pe care îl poți lăsa în urmă nu este un nume, ci o poveste de iubire. Și în liniștea castelului lor, acum un cămin, viețile lor au devenit cel mai frumos poem, scris nu cu cerneală pe hârtie, ci cu bătăile a două inimi, care, în sfârșit, învățaseră să bată ca una singură. Dacă această călătorie v-a atins sufletul, vă invităm să ne spuneți în comentarii care a fost momentul care v-a emoționat cel mai mult și să urmăriți următorul nostru video. Vă mulțumim că ați fost alături de noi.